nu derula. Hai să ne rugăm împreună Domnului. E nevoie doar de 1 minut, iar Dumnezeu îți poate schimba întreaga viață. Atotputernice, Doamne, Tu ești Domnul oștirilor, mântuirea și adăpostul meu cel tare. Vin înaintea Ta cu toate poverile mele, cu durerile inimii mele și cu rănile văzute și nevăzute. Tu cunoști luptele din lăuntrul meu. Tu vezi nopțile mele nedormite. Tu înțelegi lacrimile pe care nimeni nu le știe. Astăzi declar, destul. Refuz să mai fiu stăpânit de îngrijorare, frică sau eșec. În numele Domnului Iisus Hristos, stau în picioare prin credință. Toată descurajarea să plece acum din viața mea. Toate lanțurile asupririi să se rupă prin puterea numelui lui Iisus. Declar, viața mea este înnoită de Tine, mintea mea primește pace, iar tot ce fac, sub călăuzirea Ta, nu va fi rușinat. Doamne, în această încercare, întărește-mă. Așa cum David a stat înaintea lui Goliat, nu voi da înapoi, căci nu mă bazez pe mine, ci pe numele Dumnezeului celui viu, Cel care nu a pierdut niciodată. Prin credință declar, durerea mea va deveni mărturie. Amin. Amintește-ți, nu ești singur pe acest drum. Dacă dorești încurajare zilnică și lumină din Sfânta Scriptură, te invităm să te alături grupului nostru de studiu biblic. În fiecare seară, la ora 20:30, ne rugăm, citim Scriptura și învățăm cum să mergem pe calea binecuvântată, călăuziți de cuvântul lui Dumnezeu. Dacă îl ai pe Dumnezeu în inimă, lasă un amin și trimite mai departe acest mesaj unei persoane pe care vrei să o binecuvântezi. Dumnezeu să te binecuvânteze pe tine și familia ta.